Bună ziua, doamnelor! Bună ziua, domnilor! Astăzi plec departe. Îmi vine rândul și mie să am cursa cea lungă. Nu merg chiar la cel mai îndepărtat magazin, undeva în Comunitatea Valenciana. Merg la penultimul magazin, ca distanță, la 310 km de aici. 4 magazine, o cursă interesantă. Voi merge prin 4 localități frumoase, pe lângă Marea Mediterană. E ora 2 fără 10, mai am 5 minute să-mi dezactivez frigul și intru la încărcat. După care ne vedem pe drum, dragilor. La drum, dragilor, la drum. Am ieșit de la încărcat. Am intrat la 2, am pornit camionul la 2 fără 5. Iar acum e 3 și 50 de minute. O oră și 50 de minute am stat la încărcat. Am plecat, v-am zis, astăzi voi avea undeva la 630-640 de km cu 4 magazine. Astăzi 4 magazine, dragilor. Deci după ce că plec departe și 4 magazine. Ați văzut, la fiecare magazin se pierde timp. Până deschid platforma, iau marfa, cobor, iau lăzile goale, echilibrez camionul. Se pierde timp. Asta e, ce să faci. E o zi lungă iarăși o zi lungă. Da, am exact 245, asta spune GPS-ul de aici, până la primul magazin, care e un magazin într-o localitate foarte cunoscută aici, cunoscută pentru plajele frumoase și o stațiune frumoasă la mare, și anume Oropesa de Mar. Deci am 245 de km, da? GPS-ul spune că voi ajunge undeva pe la 7 și un sfert, aproximativ. E singurul magazin de pe ruta de azi care are zonă de descărcare. Are zonă de descărcare până la 8. Ce e drept rar, foarte rar să o prind ocupată. Aici, de câte ori am fost, am prins-o liberă. Sper să o prind liberă și azi. Da, 245 de km, deci 3 ore și 25 de minute, spune GPS-ul ăsta. Și de obicei GPS-ul meu are răbdare, are dreptate, e setat pentru camioane. El ține cont de viteza maximă legală cu care poți să mergi pe fiecare porțiune de șosea. Partea urâtă, nasoală, e că voi avea aproximativ 70 de km de drum național, după care restul e autostradă tot. Am zis, cel mai îndepărtat magazin de azi e la 310 km de la noi. Ce mai intru și ies în localitățile în celelalte 3, în care am celelalte 3 magazine. Deci una peste alta, cam așa, între 630 și 640 de km. Sper să termin în 12 ore, 13 ore cel mult. Voi vedea cum mi-a merge la magazin. Bineînțeles, voi conduce undeva înspre 9 ore. Înseamnă că trebuie să fac pe la jumătatea perioadei, undeva după 4 ore și jumătate, trebuie să fac pauze de 45 de minute. O zi grea, dar sunt obișnuit. Dragilor. Vedeți, după cum v-am zis, până la autostradă național, drum național, cu sensuri giratorii. Trecem prin câteva localități. În astea 70 de km voi trece exact prin 3 localități. Deci în 70 de km voi trece prin 3 localități, da? E vreun drum la noi în țară în care în 70 de km să nu treci prin mai mult de 10 localități? Prin mai puțin de 10 localități. Nu cred. Mă refer la drumuri naționale, nu la autostrăzi. Autostrada știm că nu trece prin localitate, da? Bine, dragilor, după cum v-am zis, nu mă lungesc tare mult. Ne vedem la primul magazin. Voi ajunge undeva în jur de ora 7 și un sfert.
pe seară. Acum e toamna târzie. Se înserează repede pe la ora 6. Bun, ne vedem la primul magazin, dragilor. Ia uitați, vedeți? Până la magazin, drumul e lung. V-am zis, am avut 245 km de acasă. Dar trebuie să merg pe naționalul ăsta. Ia uitați pe ce drum trebuie să mergem. Vedeți? Pe ăsta se pierde timp. Așa. Foarte îngust. Foarte îngust și curbe înguste, strânse. Vedeți? Nu, nimic. Mai am 15 km și intru pe autostradă. Iar acolo se schimbă situația. Tot de pe drum. Însă de data asta de pe autostradă. Vedeți, pe autostradă e altceva. Ajung imediat. Pe autostradă ajung imediat. Mai am 80 de km. 80 de km, vine și seara. Mai uitați, un camion mă depășește. Eu merg cu 90, ăsta cât merge? Vedeți? Am să vă zic într-o zi. De ce eu merg cu 90, el merge tot cu 90 și mă poate depăși. Am să vă explic și asta într-o zi. Nu acum. Altă zi, cu altă ocazie. Da? Imediat ajungem și la Europesa. Și descărcăm. Imediat, dragilor. Și am ajuns la Europesa. Am ieșit pe autostradă. Merg aici 300 de metri pe naționalul ăsta, N340. Și aici intru în localitate. Imediat. Europesa, dragilor, Europesa de Mar. Țineți minte numele ăsta. E o stațiune turistică de plajă superbă. E un complex aici turistic, îi spune Marina d'Or. Hotele bune, se mănâncă bine, plajele curate, frumoase, întinse. Multă lume vine aici. E o zonă destul de cunoscută pentru vacanța de vară. Am ieșit de pe o autostradă 2 km jumate până la magazin. Mai am acum 1 km. 1 km până la magazin. Am zis, are zonă de descărcare în fața lui până la ora 8, cu programul până la ora 8. N-am avut probleme niciodată de când vin aici să-mi fie ocupată zona. Am mai găsit mașina acolo, dar erau mașini care veneau la magazin și aștepți câteva minute, vine omul, pleacă și gata. Dar să se găsesc ocupat, ca cineva să fi lăsat mașina acolo, nu, asta n-am pățit, asta chiar nu am pățit. Așa. S-a întunecat rău de tot, e înnourat. Nu se văd nu se văd stelele, nu se vede luna. Foarte înnourat pe drum, foarte întunecat pe drum. Nu o semnaliza nimic, nu nimic. Iau eu încolo, nu iau încolo. O să iau sau încolo, da. Așa. Imediat, aici poliția. Am ieșit din Catalunia aici, Comunitatea Valenciană. În Catalunia avem
Poliție proprie, se numește Mossos de Squadra. Așa se numesc polițiștii din Catalunia. Bineînțeles că ei sunt subordonați Poliției Naționale spaniole, dar au destul de libertate. Iar aici deja e Poliția Națională, Guardia Civil. Așa îi spune la Poliția Națională aici în Spania, la noi. Imediat, magazinul undeva pe partea stângă, pe bulevardul ăsta. Eu trebuie să merg până în capăt, la gară, și să, acolo e sens giratoriu, să întorc pe partea aia. Uitați, toate trecerile astea de pietoni sunt înălțate ca să te oblige să o încetinești. Da, văd magazinul în partea stângă undeva și se vede liber în fața lui. Da sau nu? Ia să văd. Sau da sau nu? Nu e liber, parcă e cam ocupat, nu e cam liber, a? Să văd. Am mașini acolo. Sper să fie oameni de la magazin. De fapt nu, am o furgonetă. Furgoneta asta nu ia nimeni de aici. Ce mi-ați făcut, bă? Eu intru să parchez, da, încap să parchez, dar nu mai pot deschide platforma. E o mașină acolo în capăt. Sper să plece până mă întorc. Da, e o mașină chiar pe trecerea de pietoni. Nu pe trecerea de pietoni, e o mașină chiar pe zona de descărcare acolo. Eu sper să fie a unui client de la magazin. Am văzut că și era parcat rău, era parcat la vreo jumătate de oră, la vreo jumătate de metru de bordură. Am loc eu să parchez acolo în față, între mașina aia și furgoneta din față, dar nu mai rămâne spațiu să deschid platforma. Copii, mascați, e Halloween! E noaptea de Halloween astăzi. Ia uitați, vedeți? Mașina pleacă în față. A plecat mașina. Era parcată. Da, după am zis. Clienți care vin la magazin. Și am zona liberă. Magazinul e chiar aici, pe partea dreaptă, imediat după intersecția asta. După magazin are o ușă mică, e intrarea la magazie. Și îmi vine spatele chiar la ușă la magazin. Gata, am ajuns, dragilor. Am ajuns. Voi parca frumos și mă dau la descărcat. Uitați, magazin e gata. Un magazin e gata. Acum mergem la Villarreal. Următorul pe lista de astăzi, Villarreal. GPS-ul zice 45 de km de aici până la magazin. Dăm bătaie. Ce să facem? 45 de km. Am stat jumătate de oră aici, cu 12 roleți. Acum nu a fost așa de mult descărcatul cum a fost așezatul mărfii pe înăuntru. Pentru că trebuie să vă zic ceva. E foarte important, mai ales acum, la drum lung sau dacă distanța între două magazine e mare, e foarte important ca după fiecare descărcare să ne echilibrăm camionul. Ce înseamnă echilibrat? Adică să punem
aceeași cantitate de marfă. Atât pe partea stângă cât și pe partea dreaptă, da? Să fim atenți să avem aproximativ aceeași cantitate de marfă. Ca greutate, spune. Bine, aproximativ, nu poți să știi exact, nu? Dar cu experiența îți dai seama, eu cel puțin îmi dau seama care cărucioare sunt mai grele, care sunt mai ușoare și cât de cât să echilibrez. E foarte important la un camion să ai greutatea distribuită pe ambele părți pentru consumul de combustibil, consumul cauciucurilor, consumul frânelor și, bineînțeles, nu în ultimul rând, pentru siguranță. Acum până la Villareal nu voi mai intra pe autostradă, o voi lua pe național, căci naționalul ăsta 340, N340, merge direct în Villareal și pe autostradă aș înconjura. Iar pot să-i dau 90, naționalul e destul de bun. Atunci prefer să merg pe național. E important, v-am zis, voi conduce 630-640 de kilometri și sper să mă încadrez în maxim 9 ore și să fiu nevoit să fac doar o singură dată pauza de 45 de minute. Am vrut eu să iau pe național, că e mai aproape. Am zis că e drept, merg cu 90, dar uite că am întâlnit un prost, am un prost în fața mea. Mă ține doar așa între 70 și 80 mă ține. Acum 74 am 74 acum, ia uitați. Las că urmează curba, aici încetinește. Asta e pe național, am zis că merg cu 90 și merg cu 75, ia uite, 76 acum. Nici nu pot să-l depășesc, că ce vin mașini în față, e curbă în față. Am vrut pe național merg. Nu nimic, eu sper să am timp, să nu pierd prea mult timp și să ajung la Buriana, să-mi fac pauza. Am intrat în Villareal, dragilor. Așa. Imediat ajung și la magazin. Uitați ce animat e orașul. E Halloween, de asta e Halloween. Și copiii merg la strânzi de caramele, de bomboane, de... Da. Vedeți? Magazinul l-am aici pe stânga. Iar eu mă opresc aici, cumva lipit de mașinile astea. Nu am altă soluție. Sper să nu vrea nimeni să iasă, deci nu pot să-l las să iasă. Îl lipesc bine. Las loc în spate să am unde deschide platforma. Așa, atât. Gata, dragi. Aici. Gata, mă duc la descărcat. Aici am mult. Nu, nimic. Stau cât e nevoie. Asta e situația, n-am ce să fac. Bun, dragilor. Ne vedem după ce termin. Am descărcat, mai oameni buni, am descărcat și aici. Am stat aici 45 de minute. 45 de minute am stat aici. Ca să descarc. Nu, nimic. Am plecat, gata. Ușor să mă depărtez de mașinile astea. Am plecat. GPS-ul zice 15 minute până la Buriana. Următorul magazin, Buriana. Bine, 15 minute. Mai am de condus vreo jumătate de oră. Voi face pauză la Buriana.
Nu cred că ajung la ultimul magazin, să fac pauză la ultimul magazin. Nu nimic, fac pauză la Buriana. Am să și mănânc. Verde, hai. Hai că n-a intrat în viteză. Gata, am ieșit. Am ieșit, imediat ies din Villareal. $18 grade aici. E bine. 9 seara, 18 grade. E mai în sud, e lângă mare, e altfel, pe litoral aici. Bine, de la Villareal până la mare sunt vreo 8 km. Iar plaja cea mai apropiată 8, 9, 10 km maxim. Cred că plaja cea mai apropiată e chiar aici la Buriana, de Villareal. Maxim 10 km până la plajă. Cam așa. Zău, prin centru, plin de lume, plin de copii. E normal, mâine e 1 noiembrie, e sărbătoare. Am zis, aici în Spania e ziua tuturor sfinților, așa se numește sărbătoarea asta religioasă. Asta e noaptea de Halloween, copiii mâine au liber. Stau și umblă până târziu. Oamenii la terasă, că e temperatura bună. Ia să văd aici, 20 de grade mi-arată acum. Tot ce se poate. Tot ce se poate, 20 de grade. Oricum am transpirat tot. Am descărcat în mânică scurtă. Aici trebuie să ies eu. Așa. Hai, nene, hai. Treci tu să trec și eu. Așa. Da, e bine. E bine, mă uitam că trec pe sub un pod aici. Mă uitam la înălțime, dar nu... E important să știți, camionul cu autocarul, cu mașinile înalte, e foarte important să te uiți când treci pe sub un pod la înălțime. Să știi ce înălțime ai, să vezi dacă poți să treci sau nu. Acolo scrie interzis 3,5 tone, dar eu pe aici trebuie să ies. Ia uitați, am ieșit din Villareal. De ce să-mi conjur, să mă duc prin altă parte? Pe noi ne mai suportă poliția, ne mai suportă. Ați văzut cum am oprit plin de mașini chiar imediat după locul în care am oprit. Semafor, să făcea o coadă la semafor. Ce să fac? Asta e. Adevărul că magazinul ăsta se face puțin mai târziu. Colegii ajung puțin mai târziu la magazinul ăsta. Eu am ajuns când am ajuns. Acum am putut, acum am ajuns. Nu e nimic. La Buriana, dragilor, la Buriana, imediat voi ajunge. Imediat. Voi ajunge la Buriana. Buriana. Ajung la magazin imediat. Imediat. Magazinul într-un sens giratoriu. Eu mă pun cumva acolo, mă lipesc cumva ca să-l las loc să se treacă pe lângă mine. Bineînțeles că e plin de copii, dacă mâine e liber, să-mi se treacă, e normal. Așa. Deci vedeți, în față e un sens giratoriu, iar magazinul e aici, în partea dreaptă, imediat. Să mă pun astfel încât să se poată trece pe lângă mine. Bine, acum este ora 9 și un sfert, magazinul e închis la ora asta. Are zonă de descarga pe aici. Păi eu de aici până acolo e destul. Nu mă opresc eu aici. Uitați ce fac eu aici, dragilor, vedeți? Magazinul aici pe partea dreaptă, iar eu am să mă pun, pentru că trebuie să trec printre mașini, e posibil ca vreo mașină de aici să vrea să iasă. Eu am să mă pun aici pe stânga,
pe scoarul ăsta așa, vedeți? Pe scoarul ăsta am să mă bag. Mă duc cât mai în față ca să se poată vira pe lângă mine. Așa. Să nu deranjez prea mult când deschid platforma. Așa. Și aici rămân. Aici rămân, dragilor. Aici rămân. Și ia să vedeți aici, în partea stângă. Da, în partea stângă, dacă se vede. Bar Istanbul Doner Kebab. Acolo e șaurmeria unui turc. Iar în Spania turcii sunt rari, vă spun eu. Dar cele mai bune shawarma pentru mine, din punctul meu de vedere, turcii le fac. Așa că îmi voi cumpăra o shawarma azi. Am mâncare la mine, dar până dimineață e bine. Am timp să mănânc și o shawarma. Bine, dragilor, la descărcat! Ia să vă arăt ce am făcut aici. Vedeți? Aici magazia. Mi-am pus rampa aici să urc. Așa. Aici camionul cu marfa. Vedeți? Camionul cu marfa. Îmi pun goalele aici. Atât. De aici trebuie să trec. Strada, acolo e magazia. Asta e că magazia e destul de lungă. Din magazin trebuie să trec în magazin. Dar am doar 9 rolețe. Aici descarc repede. Aici descarc repede, dragilor, și mergem la următoarea. Da? Înainte de a termina eu treaba, mă duc să-mi comand o shawarma. Așa, să mă facă, să mă pregătească o shawarma, o cafea. Mai am de condus vreo 10 minute, cred că voi ieși din Buruiana, nu stau aici să fac pauza. Voi ieși să fac pauza, să mănânc liniștit, să nu mă deranjeze nimeni. Ia să vedem aici. Aici, dacă... Hola! Quiero un kebab de este. Para llevar. Para llevar, por favor. Con un café. ¿Café de cuánto? Un café americano. ¿Ahora? No, para llevar también. Vale. Todo para llevar, por favor. ¿Vale? En 5 o 10 minutos, como mucho. ¿Sí? Vale, gracias. Aquí fue el pequeño. Ia asta. Am dat comandă. Să-mi pregătească, le iau cu mine într-o punguță și ies din Buruiana și am să mănânc undeva la margine, e mai bine. Să stau încă 45 de minute aici să mănânc, mai bine ies de aici. Mai bine ies de aici. Între timp, hai să îmi pun lăzile, să mă lăzile și după aia mi-au comanda și am plecat să-mi fac pauza, dragilor. Da, v-am zis că voi ieși la margine să fac pauza, vedeți, am oprit aici la margine, însă sunt într-o margine aici la 5 minute de magazinul, de ultimul magazin, de magazinul din Nules. Așa, deci mai am de condus 5 minute până la ultimul magazin. Așa, să opresc motorul. 5 minute până la ultimul magazin. Fac pauza acum. După aia urmează o perioadă de 4 ore și jumătate. Pierd 5 minute până la magazin. Mai am 4 ore 25. 4 ore 25 să fac 310 km spre casă și să mai rămână vreo 6-7 minute. Că trebuie să intru în fabrică, să-mi descarc lăzile. Dragilor, poftă bună mie! Poftă bună mie, să văd ce shawarma mi-au făcut aici, turcul ăsta. Are gust bun.
Multe ore, e ora 10-20 aici, acum. Sper la 12 să plec. Am 15 ore, am pornit la 2 fără 5 camionul. Am 15 ore la ora 5 fără 5 dimineața. Am timp. În mod normal trebuie să mă încadrez, dar v-am zis, vreau să ajung cât mai repede acasă, să am timp să mă odihnesc, să am timp să mai fac și eu ceva pe acasă, până plec la muncă iar. Multe ore, dragilor, multe ore. Greu. Bună, bună. Bună. Bună shawarma, bună. Am stat 2 ani în Germania, am locuit 2 ani în Germania și m-am învățat cu shawarme, pentru că în Germania sunt mulți turci. Și turcii chiar le au. Chiar le au cu shawarmele, cu kebabul, döner, cum se mai numesc asta. E chiar bun. Am și eu mâncare aici în rucsac. Dar mănânc shawarma întâi, că e caldă. Bună, bună, dragilor, bună. Vedem la magazin. Gata pauza, oameni buni. M-am odihnit un pic, am mâncat. Iar acum v-am zis, magazinul imediat, ajung la magazin. Aici intru în Nules. Aici Nules e cunoscut pentru un soi de mandarine, marcă registrată aici. Nules. Sunt foarte bune. De alea care ne plac nouă dulci și care se cojesc foarte ușor. Mandarine de Nules. Imediat voi ajunge, Aici magazinul e pe o stradă piatonală. Acolo nu se poate intra nici cu mașina, nici cu camionul. De altfel sunt puși pivoți la intrare ca să nu se poate intra. Și hop. Înainte să ajung la piatonal, voi intra pe o stradă, sens unic. O stradă care duce în centru, dar centrul e foarte, foarte îngust. Așa că dacă nu pot să întorc undeva acolo, o să trebuiască să mă întorc înapoi, să dau înapoi cu marșalier ca să ies la bulevardul ăsta principal. E Halloween-ul, copiii încă sunt pe drum. De fapt e 11 noaptea, dragilor, 11 noaptea. Uitați, vedeți, aici fac dreapta. Am zis, asta e o stradă cu sens unic. Dacă n-am unde să întorc acolo în capăt, voi ieși cu spatele. Să văd ce găsesc aici. Chiar o mașină oprită aici. Asta vreau să plece, căci eu n-am cum altfel să mă pun. Să văd, da. Vedeți, aici sunt niște pivoți. Iar datorită pivoților ăstora, de aici din stânga, magazinul undeva în stânga, da? Nu putem să intrăm. Lăsăm oamenii să-și facă treaba, să plece, după aia parchez eu.
am timp. Dau pe așa. Dau pe ciocănașe, cât aștept să nu mai pierd. Mai beau și o cafeluță, mai beau un pic de cafea. E, ia uite ce bine că pleacă amândoi. Îmi convine, așa stau eu, parchez mult mai bine. Sau pleacă numai unul? Nu, au plecat amândoi. Bun, e bine, e bine, e bine. Au plecat amândoi, vedeți? Eu opresc aici, chiar dacă voi fi cu curul cu spatele pe trecerea de pietoni. Magazinul undeva pe strada asta, vedeți, încolo. Undeva la jumătatea străzii, nu e nicio problemă. Am doar 8 rolețe aici. Aici stau bine, mă, stau bine, bine aici, vedeți? Bine, bine stau. Gata, lăs un pic spatele jos. Să mă uit să văd cât am lăsat spatele. Încă puțin. Așa. E drept, cât de cât e drept. Gata. Am oprit. Punem ciocănelele la tacograf. Iau cheile. Pistolul să scanez. Mai beau o gură de cafea, că și cafea e bună. E bună, e bună, bun. S-a descărcat. Ce să facem? L-a descărcat. Ia auziți, copii. Dacă e Halloween. Dacă e Halloween. Și iau liber. Păi, am lăsat eu prea jos. Mi se pare că e prea jos, dar să ridic un pic. Să ridic spatele. Da, da, mai bine ridic un pic. Ce se întâmplă dacă e înclinat înspre spate? Îmi cad cărucioarele din camion. Ridic un pic spatele înapoi. Așa, așa, acum sunt sigur că e bine. Așa. Pun tacograful, căci atunci când scoatem cheile se pune pe odihnă. Gata. Cheilele buzunar. Pune-le. Aici am doar 8 roleți. 8 roleți imediat. Imediat. Maxim jumătate de oră. Nu mai am de mutat marfă, doar de... ba da, mai am, pentru că am un role de congelat. Și le undeva în congelat în spatele cabinei. Și trebuie să-mi dau lăzile goale la o parte să mi pot scoate. Nicio problemă. Le dau imediat. Imediat. 8, îmi încap toți pe platformă. Așa. Hai, nene, hai. Ultima repriză. După care, drumul spre casă. Dragilor, drumul spre casă. Care e destul și ăla. Așa. Rampa cu care să cobor. Așa, punem aici. Vorbesc normal. Zic, vorbesc mai încet, dar dacă țipă copiii... Ia uitați cum se aude. Așa că nu pot să spună ceva că deranjez eu. Bine, e doar 11 noaptea. Cam răcoare, dragilor, cam răcoare. Hai, deschide-te, măi. Deschide-te, măi, nu lese. Nu lese, zice... Că zice aici? Pe cuvânt, dacă văd. 82, da. Bun. Sprazeace. Cam așa. Deci cu conurile, că văd mai din mașini. Mai din mașini să vadă platforma. Așa. Astele alte. Deci aici am 3. Are chip în partea asta la alta.
scanate, măi, trebuie scanate, măi, mama lor. Le scanez de lei. Ia. Asta. Hai, mă, ieși. Așa. Asta cum e aici. Corect? În 5 mai am 3. 3. Din astea 3, 1 e congelat. Hop, era să mă împiedic. Era să mă duc în nas. Sunt obosit, mama, mă, sunt obosit. Oboseala se simte. Vreau că nu vreau să simte. Și acum să văd dacă pot să-mi fac loc să-mi iau congelatul. După cum v-am zis, congelatul e în partea dreaptă, în spatele cabinei, da? În fundul lăzii. În fundul lăzii, în mama măsii încolo. Să dau puțin lăzii astea la o parte, ca să pot să-mi iau. Asta e. Atât timp pierd că trebuie să-mi scot congelatul. Uite, congelat. Așa, imediat îl scot. Imediat îl scot. Așa, aici. Ia, copiii se joacă, păi ce să fac? E fiesta, e Halloween. Temperatura e bună. Așa, parcă erau 16 grade, dacă nu mă înșel. 16 grade nu e rece, e bine 16 grade. Vedeți? Ăsta e congelat. Ăsta e congelatorul. Așa. Mereu mi-am pus, da, ca să pot să-mi țin congelatorul, mi-am pus câteva lăzi acolo. Să stai fix, să profit de spațiu, căci am nevoie de spațiu. Așa. Bag asta înapoi și am plecat la magazin. Așa, și căruciorul ăsta mare. Vezi? Nu vreau, mă. Nu mă lasă. Cortina asta nu mă lasă. Așa, nu vreau să urc. Eu o plătesc. E a mea. Așa. Hai, mă, ce mai am aici? Trincile. Chingile. Mie nu-mi place să lucrez cu cărucioarele astea mari. Eu lucrez cu alea mici. Intră mai bine, sunt mici, intră oriunde. Gata, dragilor, gata. Asta care este congelatul și am plecat la magazin. Congelatul. Să vedem, hai, țin falta, să zice tot corect, gata. Hai, închide-te. Închide-te. Închide. Gata, am închis. Gata, acum coborâm. Mergem la magazin. Hai. Mergem la magazin, să vedem ce e acolo. Ce pot să fie? Nimic. Magazinul e încolo. Nimic ce să fie. Mai iau un cont de ăsta. Aici, așa. Că sunt imprevizibili tinerii ăștia de aici. Și dacă eu cobor pe lateral nu-i mai bine. Așa e lucrul mai bine. E bine, și așa, și așa. E drept, pot să merg cu 3. O să merg cu 3 cărcioare fără probleme. Așa. 2. Și congelatul.
Să-l duc, să-l bag repede în congelator. Puneți. Merge la magazin. Vedeți? La magazin, ce gălăgie fac. Deci deschid magazinul. Frumos. Ia auziți, ia auziți. Alarma. Unde alarma? Aici alarma. Iată. Dezactivez alarma. Codicul recesat. Am apăsat rău. Nu, gata, e bine. Și nu mai țin minte de unde să aprindă lumina la magazinul ăsta. Am doar 2 căricioare de lăzi, e bine. Nu vreau mai multe. De aici. De aici să aprindă lumina, de aici. Să vedem ăsta. Ajunge? Ajunge ăsta. Atât. Mai multă lumină n-am nevoie. N-am nevoie. Nu mai vreau. Nu vreau mai multă lumină. Gata. Lăs facturile. Băgăm astea înăuntru. Așa. The pressure, the pressure. Dacă numai astea două am, poate mai bine. Astea două le pregătit, astea două le iau. Da? Nu facem acte de caritate, mai ales la ora asta, când îți de oboseală. Hai mă, ieși. Ce ai? Vedeți? Așa, dragilor, mai duc 3, după care încă 2 și gata, și am scăpat de ele. Spre casă. Na. Două. Ăsta a fost ultimul magazin de azi. Ultimul magazin de azi. Ajunge. Ajunge. Ne vedem. În drum spre casa de acum. Am terminat. Am terminat acum acasă. Gata. Acasă, că vreau acasă. Mie îmi place acasă. Ajunge. Multe ore. Multe ore pe drum, dragilor. V-am zis, ca să ies, nu am altă soluție decât mersul înapoi. Aici nu am unde să întorc. Într-o perioadă era o clădire în lucru pe aici și puteam să întorc, căci nu erau pivoții puși. Acum sunt pivoții puși, nu e nicio problemă. Dau înapoi. Așa, a venit o mașină, a trecut. Dau înapoi. Vrea cineva să treacă, o să mă vadă și nu o să se bage. Vedeți? Nu am altă soluție. Deci n-am unde să întorc chiar înainte, să iau înainte. Sunt străzile foarte înguste, atât de înguste încât nu pot să virez. Plus că e centru vechi
clădiri vechi, balcoanele joase, nu, înainte nu se poate merge. Atunci înapoi. Manșelier. Dau în spate. Dau până la bulevard. Să o mașină se bagă, nu se bagă foarte bine. Nu te băga, mă, nu te băga, mă. El dacă vede camionul, nu se bagă. Altul, vine, nu. Să aștepte. Aici o intersecție. Cine vine, mă vede, să aștepte. Că nu are altă soluție. Vine, nu vine, nu. Așa. Vă spun, n-am altă soluție. Trebuie să dau cu spatele până în bulevardul ăla principal, la sensul giratoriu acolo. Până acolo. Trebuie să dau cu spatele. Nu am altă soluție, dragilor. Nu am altă soluție. Așa. Hai, mă, hai. Hai. Au trecut, dar doi moșni aici au trecut strada, s-au dus încolo. Eu trece de pietoni aici. E bine, că e noapte, dacă vine cineva să văd luminile, nu vine nimeni. Intru în intersecție. Aici. Bine, o mașină, dar pot să vin acum, gata. M-am băgat, am ieșit, dragi, am ieșit. Vedeți, o iau înapoi. Copiii tot cu Halloween-ul aici. Păi da, mâine sunt liber, ce să facă și ei. Gata! Un GPS-ul să mă duc acasă, mi arată ora, timpul. În momentul de față mai am 4 ore și 21 de minute de condus. E bine. Încă o gură de cafea, 310 km, 3 ore 25. Păi bine, mă. Ăsta zice 3 ore 25, 309 km. Acum spune, 309 km. Bun. Stau oprit și el bine. Nu nimic, am trecut. Nu e o localitate mare, nu les. Dar v-am zis, e importantă pentru că e plin de livezi, de mandarine, clementine, portocale. Au depozite de sortare, de ambalare. Vând peste tot în Europa. Iar peste tot unde mă uit, mandarine, portocale. La ora asta sunt verzi, ele se coc încolo, în februarie, martie, aprilie încep să se coacă. Se coc pe rând. Așa. Pe aici ies, pe naționalul ăsta. V-am zis, Bureana e la malul mării. Nules deja e un pic în interior. La fel ca și Villareal. Bine, Villareal e un oraș mare, nu? 62-63 de mii de locuitori, cam așa are Villarealul. Dar Nules e o localitate mică, dar tot așa, e în interior. Înspre interior, nu e pe malul mării. Uitați, o grămadă de... Nu se vede, e noapte. Chiar dacă aprinde toate luminile de care dispun, nu se vede bine. Dragilor, GPS-ul meu spune că ajung pe la vreo 3:30 dimineața acasă. V-am zis că am timp până la 5 dimineața, al 15 ore. Ajung acasă, sunt plin de lăzi. Trebuie să-mi descarc, îmi rămâne timp și de descărcat lăzile. Mai pierd timp că intru prin fabrică, conduc până la spălătorul de lăzi, unde las lăzile. Până intru, până ies, las carpetele cu cheile de la magazine.
mai pierd timp, mai am nevoie de vreo 6, 7 minute, 8 minute, cam așa. Dar mi-ajunge timpul. M-am descurcat bine până la urmă. Până la urmă a ieșit bine. E noapte, îmi pare rău, e noapte și nu se vede, dar vă spun, e plin de livezi de portocale și mandarine. Plin, peste tot. Am intrat pe națională asta 340. Șoseaua asta națională duce până la Tarragona, dacă vreau să merg pe național. Dar eu voi intra imediat pe autostradă. Nu mă mai complic. Intru pe autostradă și 90 la oră și spre casă. Dar n-am fost atent aici. Spune că mai am motorină pentru 370 de kilometri. Așa ajunge până acasă. Vedem. Dacă nu, undeva pe drum, mai avem peco de ale noastre. Am să opresc. Mă odihnesc puțin. Mai lepezesc puțin ochii. Deci mă ajunge oboseala, mă ajunge din urmă. Plec bine de aici. Acum e 11 și jumătate. Da. Plec bine de aici. Plec bine. Dragilor, dacă ați ajuns până aici, eu vă mulțumesc că m-ați urmărit. Vă rog să vă înscrieți pe canalul meu dacă nu sunteți înscriși, să lăsați un comentariu, un like și până data viitoare vă doresc toate cele bune.